Ține-i tu, că i-am întrebat pe toți copiii care au venit până acum ce vârstă au. 5 ani și... Jumătate. 5 ani și jumătate. Și mergi la grădiniță, presupun. Da. Depinde de cealaltă mare la grădiniță. Am stat acolo cu 2 copii ce ăștia am trăit la ziua de astăzi și toți merg la grădiniță. Nu e și complicat mai industrială? La grădiniță acolo? Nu știu. Nu se pare, nu? Dar îți place la grădiniță? Nu prea? Sau așa și așa. Cam așa. Înseamnă că e ceva care nu știu la grădiniță. Mie pot să spui că nu știu de nimic. Ce nu-ți place la grădiniță? Câte să fim acolo? Dar e ceva care te deranjează? Încă nu ți-ai format o opinie, clar. Mergi de mult la grădiniță? Mergi de mult la grădiniță? Sau e primul an în care mergi? Merg de mult. De mult. Apoi eu cred că te-ai plictisit deja. Poate ai vrea să mergi la școală direct? O să merg până să fac 6 ani și jumătate. La 6 ani și jumătate vrei să mergi la școală, da? Da, crezi că o să fie mai bine la școală sau la care? Ca la grădiniță? Eu cred că mai bine. Crezi că va fi mai bine? Dar am auzit că ești preocupat de rachete și de ceea ce înseamnă universul, cu stelele și cu planetele. Nu mai sunt. Gata, ți-a trecut pasiunea asta? Pentru că așa îmi spusese inițial cineva, că tu ești foarte preocupat de sistemul solar și că ți-ai dorit să devii astronaut între timp, ți-ai schimbat planurile și brusc vrei să devii Polițist. polițist. Adică ai coborât cu picioarele pe pământ, în intersecție, și vrei să fii polițist. De ce îți dorești tu să fii polițist? Ca să arestez pe cei răi. Ca să arestezi pe cei răi. Sunt mulți oameni răi care trebuie arestați, după părerea ta? Nu prea mulți. Nu prea mulți, dar aia sunt răi. Sunt prea răi și trebuie să intervină cineva. Se pare că poliția de acum nu prea face datoria? Nu mi se pare. Da? Deci tu consideri că polițiștii își fac treaba cum trebuie, nu? Dar vrei să ne dea o mână de ajutor? Te vei face mare sau vrei să fii polițist acum? Când mă voi face mare. Când te vei face mare, da? Dar pentru copiii răi n-ar trebui să fie polițiști copii? Care să Nu știu dacă... îi închidem de bara, de pildă? Nu știu. Pe nici eu nu știu, dar mă gândeam, poate ar trebui. Deci știi ce am auzit? Că polițiștii nu sunt foarte mulțumiți de salarii, că sunt salarii mici. Nu te deranjează treaba asta? Nu. Nu? Tu ești gata să muncești și fără salariu, nu? Sau nu chiar? Nu, chiar dar nu vrei un salariu foarte mare, nu? Da. Pentru tine contează satisfacția lucrului bine făcut, nu? Da. Am înțeles. Și ce crezi că trebuie să faci ca să devii un polițist bun? Să învăț un lucru. Crezi? Un polițist. Am înțeles lucruri despre polițiști. Că atunci când te duci între ei să știi cu cine ai de-a face, nu? Da. Da. Crezi că polițiștii studiază mult? Nu cred. Da, cred că ai dreptate. Ai văzut prin liverii sau mai mult pe stradă? Mă gândesc la polițiști. Am văzut chiar și în mașină. Chiar și în mașini. Deci știu să meargă cu mașina polițiști. Îți place să mergi cu mașina? Că acum sunt mică, nu știu. Dar se călătorești ca pasager, îți place, nu? Cred. Crezi. Nu ești încă hotărât. Hai să revenim la grădiniță. Mi-ai spus că nu e tot în regulă acolo, că sunt unele aspecte care nu-ți plac foarte mult. De aia tu probabil te grăbești să ajungi de la grădiniță acasă, nu? Nu mă grăbesc. Mergi încet? Merg. Cât trebuie. Care se pare corect? Ca să nu depășești viteza maximă permisă de lege și să nu te amendeze polițistul, nu? N-are limită de viteză. Cine n-are limită de viteză? Oamenii decât mașini. Deci tu mergi pe jos și n-ai nicio limită. Deci ai putea merge oricât de repede, chiar și ca o navă spațială, că nu se poate amenda nimeni pentru că legea nu se limite. Poți și să fug. Poți și fugi pe stradă fără să te amendeze nimeni. Nu pe stradă. Pe stradă? Deci deja ai cunoștințe medice de legislație rutieră. Pietonii merg pe trotuare, mașinile merg pe
stradă. Da? Da? Și știi că am văzut și mașini care merg pe trotuar, Ce? pe calea regulă. Și mai ales mașini oprite pe trotuar. Ce părere? Și vizicul. Că nu ai văzut așa ceva? Lucrezi la primărie? Se poate parca. Nu vrea nimeni să facă Se video, poate crede. parca, am înțeles. Dar ce părere ai despre cum se circulă în oraș? N-ai cu o părere formată. Hai să ne gândim. N-am putea împutea pasiunea ta inițială, cea pentru spațiu, pentru un univers în general, cu aceea de polițist, să devii un polițist spațial. Bine. De mâine. Să-mi facă una cu alta. Mâine unde faceți? La Daci, la Dacilor. Atunci nu se Auzi, tu nu ai un polițist al spațiului de intersecție. Nu, am de înregistrat. circulație, n-am văzut.